Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de Mauzoleul lui Lenin. 1, 2, 3. Așa. Ok, Bine. am conectat. Care este forma geometrică primară dincolo de piramidă la baza mauzoleului și care este funcția sa sacră inițială? Ok, sunt mai multe și octa și hexa, gon, și penta. Ok, sunt toate, după care este și pătratul și cercul, triunghiul. Sunt toate simbolurile, sunt pe mai multe planuri. Sunt ca bază fundament pentru sacrificiu uman. Sunt convertoare a energiei elementelor realității. Toate spectrele? Nu, nu sunt pe toate spectrele. O parte nici măcar nu este, vibrațiile cele mai înalte nu sunt de accesat. De aici codul este încadrarea unei lumi pe niște frecvențe joase, dar destul încât să ai aer, destul încât să crezi că e ceva deasupra, dar e foarte încadrată, foarte aproape cerul cumva, foarte tavanul, programul. E o structură programată pe 380 de ani. Se extrage energia într-un anumit fel. Cum orientarea mauzoleului față de punctele cardinale și față de alte obiecte ale Kremlinului creează un model energetic. Ok, pe același principiu ca cel masonic, numai că e mult mai brut. Nu are armonia artei, ca să zic așa. E mult mai brut simplificat. E o structură, cum să zic, simplă, e o codare simplă. În sensul ăsta, e o codare foarte simplă. Nu face planuri, nu se duce în trecut, nu se duce la alte civilizații. E o structură de aici, de acum, de extragere a energiei vibraționale care a fost nevoie în acea perioadă a secolului, a ciclului, a karmei, așa cum aici a fost nevoie de forma asta de politică, în Germania altă politică, peste tot era un parte din întreg. Asta o văd parte, un segment. De asta e mai simplă, mai brută, fiindcă face parte dintr-un copac mai mare.
Ce reprezintă punctul central din interiorul mauzoleului, din perspectiva concentrării forței sau a unui portal? Um, e sacrificiu portal de intrare părților subliminale făcute de o entitate neagră cu ochii galbeni, interiorul galben, are aripi negri de liliac. Ei stă la bază, stă la trecere. E pur și simplu sacrificiu. În interiorul intră toată concentrația, puterea. Și se ocupă pe plan mental. Mai întâi se acționează pe plan mental. Te, te înrobește pe plan mental, îți pune un implant la nivel de cap și apoi te trage, generațional te trage. Și pe urmă, prin încadrarea locului, amprentare. Și locul însăși își lasă urma amprentată, da? Da, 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 da. Și ca țară, deci nu numai loc, ca la acolo câțiva kilometri, noi vorba și de țară și de pe urmă se duce pe ramificația, codarea țării, perimetrului. Și pe urmă politicii și pe urmă e legată de cealaltă calmă, că e de continent. Care este rolul simbolic al treptelor? Este o cale de ascensiune, coborâre sau inițiere? Inițiere pe minus. Inițiere în cunoașterea ocultă. E considerată puternică din cauza că face conexiune cu entitățile de aici politice care îți oferă faimă bani, mm, dar dai la schimb contract pe suflet, pe partea subliminală. Folosesc ei aici noțiunea de suflet, de înrobirea părții subliminale. Trimit prin suflet spre partea subliminală. O programează sufletul astfel încât partea subliminală să fie aici mai mult prinsă ciclic și ceva ce îi nu este acum folosit foarte mult pentru rândul vedetelor. E aceeași noțiune. Atunci era făcut la nivel de politic, de ideologie. Ce simboluri sau semne ascunse, invizibile ochiului obișnuit, sunt încorporate în structura clădirii sau a finisajelor sale? Energetic are mai multe straturi. Bestia făcută, energizată, codată, să fie percepută în funcție de nivelul de conștientizare a fiecăruia și de unde pleacă. Și mai mult de atât se duce ea în total o formă de trimitere portal spre altceva în funcție de unde accesezi, dar îți pune hologramă în față. Ea ca simbol care a fost purificată cu o dată din fizic a fost cu um, mai multe și prin ortodoxie și prin ritualurile masonice și evreice. Sculptorii nu văd, având însemnătate decât cea evidentă, nu văd ieșind în afară, ci pur și simplu văd structura pe lângă, cum e codată, ca aur, strat peste strat.
Cum sunt materialele utilizate pentru a gestiona energie sau pentru rezonanță? Ok. Um, Din acea perioadă e valabil peste tot. Nu e valabil numai pentru monumentul ăsta, e valabil pe 120 de ani. Toate structurile începând de la școala Bauhaus, că folosit combinații de materiale, au avut o însemnătate ideologică. Ce materiale au folosit ei au determinat cât de mult o să fie implementată în istorie, în noi, în structura noastră, ideologie. Structurile de piatră, marmură, granit au altă rezonanță și se duc pe altă frecvență. Labradoritul, Ok, nu, nu-l depisezi? nu văd ceva negru. Nu, nu văd laboratoriu. Mhm, mhm. Este granitul negru, da? Da, Negru și roșu. roșu e pe alt plan. Mhm. Da, continuă. Și de asemenea, în funcție de ce material a fost folosit, și ce formă a folosit, o contat, fiindcă un anumit material are rezonanță pe o formă rotundă, una pe o pătrată. Aici sunt combinații pe care ei le încercau, dar majoritatea sunt foarte brute, masive, simple, o codare ca o închisoare, ca un lagăr, ca, ca un cub. Ca un cub. Da. Cubul acela, Cubul ăsta îl văd a fi folosind la Allah. E aceeași structură energetică. la Saturn, da? Da, are vibrația respectivă. Da, de grosier, grosier, eu așa o descriu drept grosier, Saturn grosier, masiv. Cum acționează paleta de culori a mauzoleului la nivel energetic și psihologic? Transmută pe minus totul, induce frica, induce necazul, în paguba, molima, boala, îl pune pe o stare de hipnoză, dar involuntară. Au foarte multe în comun tot ce s-a întâmplat în codarea la scuze. Codarea e la fel peste tot în Europa. Toate culorile au acționat la fel, toată arhitectura a fost implementată, e unitară. Face parte dintr-un copac cibernetic, nu face cu niște ramuri artistice Mhm. cu frunzi de dezvoltare. Nu, e toată orientată înspre a fi brut ca o ramificație a unei hărți de transport. Care este adevărata funcție simbolică a corpului balzamat al lui Lenin în acest loc? Ok, stau zoom out și e la nivel galactic altă însemnătate, e stație orbitare.
punct turistic Punct intergalactic. turistic intergalactic. Da. Fiindcă ce-au făcut aici a fost demn de a fi pentru entități pus și pentru ei în cartea de luare aminte, că așa da, să facă. Cum este procedura de îmbalzamare și conservarea corpului legată de practicile oculte antice, ale nemuririi sau a reținerii forței? Da. Ok, s-a încercat iarăși. Um, cine a făcut lucrurile astea în fizic nu prea au avut deschiderea adevărată profundă a elementelor, a procesului care care l-au folosit alte entități spre a duce alchimizarea în sus pe plus. Noi ei au oprit-o, au încadrat-o, au făcut-o ca o închisoare. De asta e ceva demn de luat aminte pentru ei și își dau unii la alții um, laude, fiindcă au reușit să o ciopărțească de tot, să folosească ceva, o tehnică avansată înspre minus, din nou, înspre involuție. Ei, într-adevăr, au folosit ritualurile de decompunere a corpului și apoi de punere ca un ritual magic, cu o inițiere a tuturor celor care vin acolo, ca un portal, ca și ei să pățească la fel cu corpul lor. Uh, Toată zona este ca în Egipt, făcută încă o dată. Numai că Aceleași iarăși ritualuri? foarte, da, dar foarte, foarte schimbate, brute, simplificate, pe minus. Adică ei știu exact unde să bage, știau că se duc la entități, știau că vor să facă lucrul ăsta și s-au dus direct. De asta e foarte brut aici. Dar o luat numai transportul, metoda de lucru, de codare, ca să fie și mai eficient. Ce ritualuri specifice, cunoscute sau ascunse, au avut loc în interiorul mauzoleului la deschidere a sa și în primele decenii? Ok, foarte mulți intelectuali s-au adunat aici. Îți dădeau bal de caritate, cum se adună oamenii foarte bogați, îi văd îmbrăcați la costum. Doamnele, la un moment dat, au ieșit de acolo și pe urmă se adunau doar bărbații. În alte zile, pe lângă cele oficiale în care toată lumea se aduna, cum am menționat, se adunau doar gentlemenii, liderii mondiali, așa se făcea o rețea, nu numai aici, în Franța, Germania, Italia, Rusia, se făcea o rețea de asemenea ritualuri activate în diferite, în funcție de unde era pe harta Europei, se activa în funcție de lună, de anotimp, toate erau foarte bine stabilite unde să ducă, dar erau aceiași oameni și făceau aceleași lucruri. Și în prezent se efectuează așa ritualuri? Da, încă se folosesc nu atât de des, nu mai este rețeaua respectivă activă, se întâlnesc în alte locuri, la alte ore.
fiindcă e altă roată, dar încă se întâlnesc acolo ca inițierea șefilor de stat, a serviciilor secrete, a unei persoane pe care eu consideră valoros și cu potențial. Se invocă și sufletele, să fac inițieri la distanță acolo. Eu, ok, se invocă câte un lider de stat a altor state și să facă acolo inițieri, se cheamă telepat, se cheamă hipnooperator, se cheamă persoane de interes pe care ei au. Îi cheamă acolo și inițiază. Cum influențează ritualul zilnic sau anual la schimbul de gardă energetică a locului? O să repezi, te rog? Cum influențează ritualul zilnic al schimbului de gardă energetică a locului? Ok. Um, Schimbul de gardă și aici, dar și la celelalte case regale au loc, e ca un circuit electric. Că aici este un nod și pur și simplu, gen dintr-un calendar, e un nod, pur și simplu. Cum afectează în tot circuitul, îl face complet, îl sigilează încă o dată, ca un ritual repetat, susținut. Acest ritual atrage cei ce vor să-l vizualizeze, îi Da? implică în... Și pe cei care vizualizează, da, și cei care se schimbă, dar da. Dar noi pentru oameni, e pentru ei schimbă de carte. Este o reîncarcare sau o stabilizare? Încheierea circuitului, Mhm, mhm. Un ciclu. da. Fiindcă întotdeauna timpul este diferit în cadrul astfel de instituții și astfel de locuri. E diferită codarea pereților, că totul, timpul este diferit. Se supune altor codări din cauza entităților care le sumunează. În ce stare energetică se află corpul în acest moment a celui care se află în preajma mauzoleului? Ok. Îi trage din energie, într-adevăr. În cel mai bun caz îi trage o mică parte, ca și cum ia dreptul cotă că ai mers pe drumul respectiv. Mhm, Plătești așa. Dar sunt alții care se duc și se conectează ca la peretele cel sfânt, mhm. ca la Meca, ca la... se închină și... Ierusalim. Da. Cum interacționează corpul cu rețeaua energetică a mauzoleului și însăși a pieței roșii? Devine unul cu el. Devine una din oamenii de sacrificiu, ca un bazorelief, mai că bazorelieful ăla nu e pur și simplu sculptat în piatră, ci e sculptat cu părți subliminale, care sunt lipite de și încearcă să iasă. Unde se află principalul nod de forță? În interior sau sub mauzoleu? Sub, sub, și sunt etaje, 33 sigilii activate de inițiere. 33 nivelul masonic? Mhm.
cât mai adânc, cu atât mai înalt. Da. Ca piramidale, foarte gen, sigiliile sunt tot așa, în tip conic. Mhm, mhm, mhm. Și sunt de desubt activate. Cele mai roșii, primele 15. Și sunt și din fizic, se duc efectiv ca să simt lucrul ăsta, părțile, oamenii se duc. Care e natura lui? Acestui Dea vârtej monument, energetic. ok, de a ancora în timp și spațiu o anumită energie. Motorul, baza, e temelia a tot ce se întâmplă. Un sector, o parte din temelie. Așa cum în cealaltă temelie, la cealaltă roată a fost toată persecutarea religiilor creștinilor, a fost vărsarea de sânge și apoi au fost cruciadele, așa în roata asta este, uh, sunt războaiele mondiale și toate genocidele. Asta e temelia, suferința trebuie să fie motorul care dă ardere. Suferința o pus roadele karmei, o pus roadele în pământ fertil. Ce curenți subterani de apă sau fale geologice trec sub clădirea așa cum și cum sunt utilizate? Ok? Văd că eu au fost conștient și de lucrul ăsta, într-adevăr. Au făcut ei săpături și o dat și la o parte, dar o și creat Îndrept, spațiu. Da. îndreptat. Văd, gen, aici fiind, apa aducându-se așa pe lângă, ducea înainte de desubt, o dus-o pe lângă și a creat un spațiu negru podat din cealaltă direcție. Sunt dealurile astea pe care ei le-au făcut, toată structura naturală pe care au modificat-o cu un scop. A arhitecților au fost mulți agenți de la serviciile secrete care au fost învățați să fie ingineri, să ocupe anumite puncte, să influențeze indirect persoanele care se ocupau de urbanizare și de proiectele de construcție. Ah. Unele aveau direct dat ordinul și cele mai importante se făceau la un nivel diferit, în sensul că și executau pe toți cei care le lucrau acolo și deveneau ca Ana din Zid, lumanule, sacrificiu pentru lucrul respectiv. Cum este mauzoleul conectat energetic cu alte puncte cheie ale Kremlinului, cum ar fi turnul Senatului, Catedrala Dormirii? Ca structură se aseamănă foarte mult. Ok, stai să încep din altă parte. Mhm. Um, Ce au încercat ei să facă, e să facă același lucru de a pune bazele civilizației așa cum am văzut-o la Anunnaki că au făcut când au venit aici. Au luat aceeași modalitate de așezare în spațiu și cu însemnătate simbolic orice a anumitor case cu specialități. Toate Același casele. algoritm, da? Da. Și toate se ocupă într-o societate câte o ceacră, fiindcă trebuie să-i dai la societate în funcție de nivelul de ceacre, ceacre fiind nevoi,
da, de așa, îi dai ocupație și practic așa devine o instituție, un oraș, o națiune, o entitate, fiindcă tu reproduci sistemul După energetic, formă și structură, da? da, așa. Și asemenea au făcut ca și în Roma antică. Aici văd că mă duce în Roma antică, care oricum ei aveau de la ceilalți. Este mauzoleu un receptor, emițător sau transformator a unei energii speciale, specifice? Toate, toate, Toate. toate trei, Trei, da, trei în în unu, funcție, da? în funcție de nevoie. În funcție de nevoie de timpul anului, poți să transformi și de recepție și de emisie și ambele lucrează pe Matrix în mai multe feluri. Cum se face conectarea într-un regim sau altul? Impulsul este dat prin pământ, se face electromagnetic, prin pământ vine și se duce și acționează în funcție de comandă. Și sus este conectat, ok, se conectează după ce este dată comanda cu celelalte institute. Ok, fiecare institut are câte un receptor din ăsta și transmițător. Diferite forme, nu trebuie să fie Obelix, nu trebuie să fie, trebuie să aibă centrul la fel. Centrul respectiv îl văd la unele făcute din cristale, la unele de care ai spus tu, la trei dintre ele. La altele sunt din lapis lazuli, strat din aur La sau, brădurit. da, sau la unele doar o plăcuță înscripționată. Din același material, da? Diferite materiale. Mhm. Care se conțin și în clădire, da? În mauzoleu. Da, da. Sunt înrodite dintr-o bucată, da? Da, toate sunt conectate, chiar dacă nu dus din același material sau diferite, toate au semnătatea lor. Cum câmpul energetic al mauzoleului influențează conștiința oamenilor aflați în Piața Roșie și în interior? Ok, toți cei care pășesc pe acolo amprentați să reduce în timp cu inaugurarea, cu inițierea de atunci, cu spiritul de dictatură. În felul ăsta îi văd amprentați. Sunt programați la supunere Mhm. Necondiționată. necondiționată. Ce linii lei converg sau își iau originea în acest punct? Ce linie, cum? Linie. Liniile energetice globale. Ah, ok. Um, nu știu, le văd, cum să le descriu. E, coincid cu această construcție? Da, da, Este un nod, coincid. este un nod. Mai multe, e peste 12 care Peste 12. radial le văd când, deci nu așa ca un grid, ci radial. Ele așa au fost sau așa s-au Așa a fost transformat. Mm, transformat.
S-au transformat. Da. După construcție, Prin intenții de mai înainte, din proiectul la prin naștere. intenția cui? Arhitectului gândirii din ideologiei din acea perioadă. Fiindcă ideologia, entitatea egregor, are nevoie de o structură și structura Mhm. aia, fie că sunt liderii conștienți de lucrul ăsta sau nu, dar o să ia de la sine o anumită formă în funcție de ce e încărcată. Capul, inima, o să aibă într-un anumit loc. Nodul. Cel mai potențial în funcție de ideologie. Cine dintre arhitecți sau ideologii proiectului deținea cunoștințe ezoterice și le-a integrat în proiect? Ok, șef general de stat, jur, ai toate serviciile secrete, 3 nivele. Ceilalți aveau mai puține, dar știau și erau antrenați cum să fie mental, cum să lucreze mental energetic. Rezistența pe care o fac ei în armată e de fapt un ezoteric, lucru în ezoteric. Toți spionii lor lucrează în ezoteric. În metafizic mă refer cu energia, lucrează, cu intenția. Ok, Practic, arhitecții, numai puțin, arhitecții de atunci încă mai accesau cunoașterea dinainte de divizării planetei ca celulă, încă mai aveau cunoaștere din Tartaria. Încă mai accesau lucrul ăsta. Fiindcă îi văd așa, conectându-se la ideologia asta care duce acolo, are rădăcini ezoterice dinspre zona respectivă. se conectau în ce mod? Prin meditație, prin Nu numai meditație, nu, ritual, mai degrabă invocări. invocări. Da, lucrau direct cu entități. La arhitecți, din cauza că se speriau ușor, nu aveau arhitecții, nu zic de cei de agenții care erau infiltrați, zic de arhitecții artiști, care oricum se conectau prin artă, erau cam speriați de ezoteric, de entități, de contactul direct, așa că îi amorțeau, îi îmbătau în stare de somn, în stare de veche, li se descărca informația. Observă arhitectorul Șusev. Avea inițiere, Avea inițiere. da, de gradul 3. Și avea un țap în spate, în timp ce desena și proiecta noi intestinele, da, da, circuitul din interior. Ce culte antice, specifice sau tradiții sacre au fost utilizate în mod conștient ca prototip? Okay. Formarea pieților a școlilor, um, căsuțele lor în care să locuiască oamenii, ce impact emoțional are asupra unui corp dacă stai într-o astfel de cușcă, cât timp poți să stai, ce amprentare are asupra generațiilor, cum poți să îi înrobești
prin arhitectură, prin structură, ci impactarea pe toate planurile. Dar antic o luat modelul de piață circuitul pe care l-am văzut la început, chipul a copacului. Din care culte antice? Ok, s-a uitat și la China, Mhm. Roma, Imperiul Roman, Egipt, s-a uitat la alte lucruri, nu la cum erau făcute orașele. Ok, din Mesopotamia, Sumer, da, Sumer, da. Sumer. Uh-huh. Care a fost rolul mauzoleului în ritualurile puterii sovietice? Parade, discursuri de pe tribună. Toate paradele, toate impunerea respectivă. În momentul în care vorbea și vorbea cu forță, se crea efectul ăla de aprobare, de forță, de voință. E același care îl simte lumea, că este invocat când trece pe acolo. Te rog, repet încă o dată întrebarea. Care a fost rolul mauzoleului în ritualurile puterii sovietice? Cum ar Ok? fi Inimă, parade. Mhm. inima de putere, inima gen pusă cu puterea. De, îmi vine sentimentul mie acum de a pune umăr la umăr, cot la cot, de a unitate. Le se uneau câmpurile, deveneau ei o rețea. Toți oamenii de acolo deveneau o rețea în structura ideologiei. Mhm. Devenea furnică. Tot egregorul e egregor de furnică, de minte comună, Conștiință colectivă. colectivă. Da, și acolo era unul dintre genti și de asta, gen, toată lumea se supunea din cauza că se făcea încodarea pe centru. Mhm. Și din cauza că se făcea cumva inima, se unea cu puterea lor. Cum se amplifica puterea lor? Ok, Adică prin lanț, puterea sovietică, prin lanț, că prin toată lumea lanț. ceda, toată lumea devenea o verigă. Și toată lumea se conecta la... E mai ceva ca o religie, conectarea asta pe care o văd aici. A fost voită, simțită ca adevăr, cerută. Care era scopul de a purta insigna de consomolist, de octombrel, cu chipul celui care este în mauzoleu? Era efect psihologic, pe lângă cel metafizic, era un efect psihologic din cauza că trebuie să le dai oamenilor șanse de a se simți speciali. De contribuția lor contează, să le dai iluzia că ar conta cu ceva. Și cel din ezoteric, pur și simplu, se facea verifica și mai puternică din cauza că tot primeai sigilii, îl primeai pe el, ca și cum porți O, cruce. o inițiere? Da, simbolii poartă. Mhm.
Omul a devenit parte viv, devenea, O conectare în sistem, da? da, prin imagine și simbol. Dar o ai cu mândrie și onoare. Și contează foarte mult prin ce iei, fiindcă asta înseamnă dai de nevoie. Cum este legată ideea conducătorului etern în centrul statului, de arhetipul împărat-preot sau centrul lumii? Ok, de asta s-a făcut centru acolo, radial. Ok, nu-l văd ca împărat, am mai degrabă ca vrăjitor, eremit. Nici ca împărat. Se voia, scaunul era cel de împărat, dar din cauza altor energii a devenit de eremit, fiindcă făcea parte dintr-o rețea mult mai mare. Repet încă o dată întrebarea. Cum este legată ideea conducătorului etern în centrul statului, de arhetipul împărat-preot sau centrul lumii? Centrul lumii. Centrul lumii, fiindcă inima radial dintre cele două pe care le-ai menționat tu. Mhm. Ok, din cauza că ceea ce doreau ei doreau o domnie de 1000 de ani, aveau o viziune care depășeau nepoții nepoții noștri, dar din câte văd în metafizic o să fie doar ideologia 800 de ani. Va fi 800 de ani Amprentă, da. amprenta. Ea se transformă acum cu cibernetic, cu ce parteneriat au ei cu insectoizii, cu gri, se transformă. Partea de Asia se transformă. Încet, încet nu mai este de fornică, este de nanoboți efectul. Ce informații ascunse sau artefacte ar putea exista în nivelele subterane, inaccesibile de sub mauzoleu? Ok, sunt mai multe nivele pe aici în fizic, cu cunoaștere, cu camere, cu se adună acolo să bea, să discută, să studiază, să invocă, După inițieri, da, de piață de suflete, de părți subliminale, să fac pacte, și se adună șef de stat, se, divers, e un loc, da, e un loc foarte divers, îl folosesc, se fac sacrificii, da, se fac sex, se face sacrificiu. și sex tot, da? Da, nu e foarte plăcut ce se face acolo. Deconectează-te. La 3, 1, 2, 3.
A fost construcția inițială a mauzoleului, cea din lemn, deja încărcată cu o anumită programare. Da. Mai întâi se întâmplă la nivel mental, iarăși prin intenție, prin ideologie, și nu numai prin ideologie, că și din afară, ca egregor, ca entitate, în mic prin cine acționezi. Deci nu numai dinăuntru în afară, intenția și din afară înăuntru la un moment dat e construcția după ce prinde o anumită putere. Își caută ei potențialul maxim prin care să iasă agentul cel mai bun, care să facă structura respectivă, care să o înființeze, să facă o legătură, toți. Cum influențează mauzoleul inconștientul colectiv și identitatea națională a poporului? Ok, ca o casă a zeului, acolo, ca un pantenon. Că e casa reprezentativă. Atâta timp cât ea o să fie în picioare, o să fie și ideologia pentru oameni. Cât Încă timp va e fi? Mhm, da. și ea și cele alte de prin Germania, dacă sunt ținute în picioare, ca monumente să ne amintească de ororele trecutului, o să colectezi energie. Cât va mai sta în picioare? Pe linia asta, unde mă uit eu, 80 de ani. Încă. Mhm. Ce rol joacă imaginea mauzoleu în conștiința maselor, ca simbol al puterii, frică, adorație, unitate? E frică și Toate. toate, fiindcă e vorba de un circuit mai mare, e baza la un sistem mai mare karmă de acum și atunci toate se conectează în diferite puncte și sub diferite aspecte în funcție de ceea ce e nevoie. Ca să produc un nou curent, o nouă ideologie, o să fie luată ca punct de referință energetic, o să aibă o anumită amprentă. Ca sistem de așa, nu, ca un exemplu. Da. În funcție de fiecare ce o să aibă nevoie în roata asta mai mare, o să conecteze la punctul ăsta într-un mod diferit. Dar el e ca un punct foarte bază. Este mauzoleul un acumulator a unei emoții sau gânduri sau un gând Da, da, specific? da, este inclus în faptul că este poartă, este punct, inima și puterea entității de colectare. Da, este. Ce fel de emoții? E că teamă. Dar știi cum? În momentul de față dă încredere. Dă încredere că o trecut și că o să o evoluat, dar baza tot este frica. Tot este frica, fiindcă dacă se întoarce, dacă se întâmplă, Mhm. frica încă este în anumite generații care trăiesc astăzi și este oricum dată generațional. Ura? Ora de sine, nu ora de celălalt. Mm. Nu. Prin frică ei s-au unit și au devenit verigă și Mhm. fărnică. Venerație? Nu, nu, numai către împărat. Venerație. Nu Mhm. ved venerația entităților a niciun zeu, ci a unității și a progresului. A
Da, unități. Cum energetica locului interacționează cu fluxurile moderne de informație? Pe ce timp, ok. Am, lucrează pe mai multe aspecte, pe nivel de țară, informație, pe structura de țară, um, a ideologiei, pe nivel de continent și dacă dau zoom și nivel de, în momentul de față, de deplasarea puterii pe nivel global. Încă este punct de alimentare de energie vital pentru ceea ce se întâmplă astăzi, de luare aminte. La toată energia fricii care e acum pe nivel de planetă din cauza reformei, a schimbării, este adunată în punctul respectiv și folosită de către țară spre schimbarea puterii. Sunt anumite forțe din ideologie care sunt reduse la suprafață în mod constant cu anumite ritualuri de unitate, de menținere, o vibrație de ceață mentală dusă pe toți cei ancorați acolo, ca să fie luată și să convertită emoția. Simți careva voci, careva entități în acel punct? Da, acolo e plin de colcăie. Colcăie de entități aici, dracu, reptilie, reptilien, demon, dragi. Deasupra sunt în structura Matrixului cei care se ocupă arhoniții de program de guvernare a Matrixului per total și din partea asta văd venind, dar tot prin mausoleu, din cauza că este programul acum de șiftuire a puterii, nanoboții o să se întâmple ceva destul de interesant prin toată colaborarea asta a lor în energetic. Fiindcă arhonii, din câteva, nu prea sunt de acord cu insectoizii care vin și fac sistemul energetic, codarea. Este un conflict în creștere, în Nu dezvoltare? sunt de acord cu decizia șefului. Conflict, da, poți zice că e conflict, dar n-au ce zic, da, trebuie să tac. Și că se cutie. Au foarte mult teritoriu ăștia acum în dezvoltarea noi puteri. E ca un fel de firewall care vine și Mhm. acționează. Ce vibrație emoțională sau mentală predomină, este emanată de către clădirile din zonă? Ok. Uh, Până și clădirile de acolo nu au fost puse degeaba în felul ăsta, toate prin Toate împrejur, sunt, participă la amprentate. același proiect, la același plan, Da, da, același mecanism. da. Unele dintre ele cum zic, au menirea dată ca să amplifice energia, să o țină ca un Mhm, fel de dom acumulată acolo. mhm. De asta se face în pentaocta, are diferite colțuri prin clădirile respective, prin a lui, dar este sunt folosite și clădirile din vecinătate în felul ăsta. Tot centrul Moscovei? Mai mult.
mai mult. Mai mult tot sistemul de sopt, de canale, tot. Fiindcă mai încolo vorbim de suprapunere energetică pe alt sistem, de cum au luat-o și-au făcut-o, gen, au adunat-o, toată structura, și-au canalizat-o pe anumite guri de ieșire. uh, și acele guri de ieșire le-au suprapus cu centrele energetice a noi ideologii, ca să fie și sistemul vechi să colecteze energie și toți cei care se conectează să dea acolo energie. Care este starea energiei din interiorul sarcofagului? Este statică sau dinamică? Nu este statică. Statică. De menținere. E închis, nu simt că se mișcă. Acest corp din sarcofag este natural? Este corpul al lui? Prin informația că da. Organele interne se păstrează și ele, precum cum se păstrau la cei din Egiptul antic? Da, sunt alterate de redistribuite, reorganizate, încheiate, sigilate, dar nu oricine a avut acces la corpul lui, nu orice profan. Mm, Tot a fost făcut, sigilat cu mari preoți de lor. În realitate a fost dus pe o navă. Care este principalul cheie sau mesajul pe care mauzoleul ca obiect ocult îl păstrează pentru înțelegerea adevăratului său rol în trecut, prezent, viitor? Prima parte a întrebării, te rog, repet-o. Care este principalul mesaj cheie pe care mauzoleul ca obiect ocult îl păstrează pentru înțelegerea adevăratului său rol în trecut, prezent și viitor? Casa zeilor. Mhm, Um, Doar casa zeilor, când oricine intră, e puterea, e centru. bine. Nu vine alt mesaj. Mhm, Stau și mă uit dacă se aprinde energetic din oriunde în lume, în afară de informația asta și, în gen, doar îmi suprapun imaginile cu case asemănătoare. mhm, mhm. Cristina, Da. sunt și eu un vizitator care am făcut-o de câteva ori. Așa. Vizite, observă. Mi s-a păstrat amprenta acestor vizite la mauzoleu la 3. 1, 2, 3. Da. Ai amprentat acolo. Da, și este folosită în prezent forța ta într-un lanț verigă din asta, fără acordul tău. Mă rog, e acord prin faptul că ai fost acolo. Am înțeles, mă rog. La 3
îmi retrag acordul prin intenție. Nu vreau să mai am nimic legat cu acest loc. Interzic de a folosi cineva amprenta, puterea. La 3. 1, 2, 3. Cristina, la 3 te deconectezi de această tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărei talent și descoperire a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificare pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!